Hai să fiu sincer, e frumos. Chiar frumos aici. Haideți că vă arăt în ce mai prin colțul ăsta. Hai să din partea cealaltă. Frumos tare. Sincer, a meritat, doar pentru chestia asta a meritat să vin aici. Să iau. Cumva ai o vedere asupra Danangului. Foarte fain. Totuși, de fapt, plătești pentru chestia asta, știți? Am cârtit eu așa, nu, genul care e mai zgârcit, așa nu prea dau la cazări, dar pentru asta plătești, noi să stea adevărul. Pentru asta plătești. Aici dușurile. Stați că vă arăt imediat și mai... Da, clasic dușurile. Da, arată în mare fel. N-am ce să zic. Nu poți. Pur și simplu doar te relaxezi aici. E mai mult decât necesar. Cred că merităm și noi, după cazări proaste, mai merităm și noi câte una de asta. Odată așa la o săptămână, două, cred că o să fac câte o chestie de asta așa de mine. Să mă reîncarc.